Mulțumesc, domnul președinte. Domnul ministru, spuneți-vă, rog, ce strategie doriți să aplicați pentru combaterea fenomenului salariului în plic? Pare foarte interesant. Cristian Prodovaș că învert. Eu acum nu sunt gata. Pentru că soluția sunt propuse 1 milion și 1, dar intrările lucrative sunt foarte puține și toate vin și cu anumite costuri în alte direcții, cu riscuri foarte mari.